Astăzi vom afla de câte mușcături este nevoie ca o insectă să ne omoare. După cum puteți vedea acum pe ecran, apar cele mai inocente insecte, ca să spunem așa. Adică avem prima dată țânțarul, voi nu vedeți de facecam-ul meu, însă trebuie să te muște de 1,2 milioane de ori ca să te omoare. După avem acest gândac, ăla gândaceia, știți băi și fete care stau pe patul tău, nu știu ce, 900.000 de mușcători. Avem musca 800.000, avem păduchele 700.000 și sunt chiar foarte curios ce urmează. Nu sunt doar insecte, sunt și animale, să spunem așa. Ok, avem țânțarul ăsta care se numește Midge, care este un țânțar mai premium, după cum puteți vedea. Da? Let's go. Avem Black Fly. Da, avem o muscă neagră. Oh, muscă neagră. Știți, fraților, muștele alea care cred că sunt în România. 600.000, ok. Avem o muscă de nisip, 550.000. Ok, băi și fete, vă dați seama că trebuie să fie și niște de-astea care dintr-o mușcătură te omoară. Horsefly, o muscă de cal, 500.000. Deertick este o altă insectă, 450.000. O larvă, 400.000. Ideea e că aceste, gen, după cum puteți vedea, băbui și fete, scrie și aici că au anumite riscuri aceste insecte și că dacă te mușcă te simți destul de nașpa, adică te înțeapă sau ceva de genul, dar ca să mori, gen, știi, trebuie să te muște de atât de multe ori. Adică momentan astea sunt safe, bro, că n-are cum să te muște de 400.000 de ori, dar unde dai de 400.000 de... unde dai de 400.000 de larve? Cigărul ăsta e 350.000. Eu m-aș, o să spun așa, m-aș panica doar sub 1000. Sub 1000, bă, băi și fete, și, bă, și sub 1000, sub 100 de fapt. Că unde dai tu de 1000 de insecte care să te muște toate în același timp? E ceva destul de complicat. Gnats, ok, asta este un alt țânțar care zice că cauzează iritație și că îți pierzi sângele. Biting mite, uitați-vă cum arată, ok, arată foarte ciudat insecta asta, ok. O insectă de mâță, dacă te mușcă pe tine. Insecta liliac, head lise, ok. Straw itch mite. Deci ăștia sunt tot felul. Dar na, bă, vă dați seama, bă, și fete, că teoretic ăștia, deci ăștia cu 200.000 sunt de 5 ori mai puternici decât ăia care aveau 1 milion la început. Astea sunt tot felul de insecte. Head lise, straw itch mite, tsetse fly, adică sunt tot felul. Uite, știți că în Africa e asta. Kissing bug, 120.000, deci deja începe, mă, băi și fete, deja începe să vină. Tick, Lone Star, Fire Ant. Oh, știți că am mai reacționat noi la videoclipuri cu, cred că se numesc furnici vulcan sau ceva de genul, furnici de foc. 80.000, uite, bă, asta ar fi destul de ciudat. Pentru că 80.000 de furnici, bro, poți să dai de 80.000 de furnici, dar na, trebuie să, adică, cred că cam atâtea furnici ar trebui să acopere un om, undeva la 80.000, știi, dacă te pui într-o încăpere și aruncă ceva furnici pe tine ca să te îngroape, ai nevoie de vreo 80.000 și ai murit. Ok. Red Imported Fire Ant, habar n-am ce înseamnă asta, o altă furnică. Furnica Carpenter, 60.000. Bumblebee, ok, deci asta este o albină teoretic. Dar că dacă ești alergic și dacă te mușcă de 10 ori poți să mori dacă ești alergic, da? Altfel de viespe, albină 45.000. Deci observă, băi și fete, că na, la sutele de mii sunt muștele și acum în zecile de mii vin albinele și viespile, însă după cum puteți vedea, zice aici aproape la fiecare că dacă ești alergic e altceva, știi, dacă nu ești alergic, pentru că na, dacă ești alergic, dacă te mușcă 10 de asta, cred că ăla ai fost, ești de bun. Bald Face Hornet, Yellow Jacket, deci tot felul de astea, viespi și, oh, și ce ăsta, Caterpillar. Its venom can cause internal bleeding when there is a mass contact. Ok, Caterpillar, acest vierme 20.000. Hopa, avem o furnică la 15.000. O furnică roșie. Opa! O furnică soldat, păzea, mamă, dar știți că furnica aia soldat e crazy. Avem Cow Killer. Știți că am mai reacționat noi, Cow Killer, deci aceste furnici care omoară vaci. 10.000 trebuie să te muște pe tine ca să te omoare pe tine. Velvet Ant. Yellow Sex Spider, mamă, acum vin și paianjeni. Ok, cred că asta este cel mai slab paianjen, pentru că da, e și primul paianjen, deci e clar cel mai slab. Frățiarul nu prea e periculos deloc. Hai să vedem. Avem iară o albină viespe, ce-o fi asta. Avem o nouă furnică la 7500, crazy.
O altă furnică la 7000. Bă, și ce sunt curios? Furnica regină, bro. Știți că furnica regină e gigantică, teoretic, pentru o furnică. Oare aia, gen, de câte ori trebuie să te muște? Câte furnici la trebuie să te muște? Hopa. And Ponerine. Deci iarăși muște, hopa. Hornet European. Ok, habar n-am ce este iară o de-asta, cum îi spune, o albină, mamă, și de aici vin, bă, băieți și fete. Ok, deci după cum puteți vedea, aici vin paianjenii și avem și văduva neagră, bă, băieți și fete, care eu știu că e cel mai veninos paianjen din lume, gen, dacă este veninos pentru animale. Reclus spider, un scorpion, poate să fie letal la copii, iridescent centipede. Bun, deci aici, bă, băieți și fete, deja am scăzut sub 1000. Aici încep băieții grei, să spunem așa, da? Aici începe problema maximă. Hai să vedem. Gila Monster. Ce e asta? Oh my god. Ăștia sunt lizard, cum îi zice, fraților. Lăcuste de-astea gigantice. Un șobolan de 200 de ori. Are sens, chiar are sens. Un Komodo Dragon, o lăcustă de-asta dragon, nici nebun, 100 de mii. Știți Komodo Dragon, dacă v-ați uitat la Jesse. Da, Jesse, știți că era băiatul la indian. Rahi, cred că îl chema, nu mai știu cum îl chema, dar el avea ca animal de companie o mâță de 89 de ori, Jesus! Sunt curios. Monkey 45 de ori, Piranha 24 de ori. Mamă, deci mergem. Asta, mamă, bă, băi, și fete, eu am văzut zilele trecute un liliac, mamă, m-a speriat rău de tot. Deci un liliac 23. Hai să vedem. O hienă 22. Un om de 21 de ori. Ok, deci cred că un om care te mușcă de 21 de ori și gen mușcă din tine, adică pe bune, că nu cred că un om poate să te muște, bro. Ce ești tu? Suarez, adică muști, dar gen ca și cum ar rupe de 21 de ori din tine, cred. O vacă de 20 de ori. Hai să vedem. Un cal de 19 ori. Wild boar 18 ori. Un câine de 17 ori. Bă, dacă te mușcă câine de 17 ori, da, are sens. De prima mulți câini te mușcă de 17 ori, e evident. Electric El, Honey Badger, tot felul de animale de-astea. Un leu de 14 ori. Da. Un crocodil de 13 ori. Na, și bă, băi și fete, acum, ca să înțelegeți, da? E normal că dacă un leu te mușcă de cap ai murit, dar gen, e teoretic, gen, știi cât de fatală e mușcătura lui fără să conteze unde te mușcă, știi? Adică dacă un leu te mușcă de 14 ori, să zicem, în locuri care nu sunt atât de vitale pentru tine, probabil o să mori de la faptul că pierzi sânge, știi ce zic? Ursul polar 12 ori. Da? Pentru că cu câteva mușcături poate să spargă niște oase. Pantera 11 ori. Avem această meduză Irukundjish. Avem aici o albină, Jesus, ceva din Africa. Tocmai de ce nu să calc pe acolo prea curând. Un jaguar de 8 ori. Cât de puternică e mușcătura lor. Ok, avem o centipedă de-asta, o insectă de-asta super ciudată, 7 ori. Ceva țestoasă ninja, 6 ori. Un scorpion 5 ori, logic, Deathstalker Scorpion. Brazilian Wandering Spider. Are un venin neurotoxic. Cone Snail. Hopa, asta este un melc. Ciudat. Avem o caracatiță. Și avem o de-asta Black Mamba. Deci Black Mamba te-a distrus, da. Marele alb rechin te-a distrus. King Cobra te-a distrus, logic. Box Jellyfish, știu și eu de meduza asta care e super nașpa. Și T-Rex te distrugea și el, da? Pentru că... Uite, deci aici zice, bă, băi și fete care au cele mai crazy mușcături.
Și Megalodonul e pe locul 1. Deci dacă te-ai întâlnit cu Megalodonul, ăla-ai fost. Iar următorul videoclip la care vom reacționa, băi și fete, se numește gen cât trebuie să te holbezi la o chestie sau să stai cu ochii la o chestie ca să devii orb. Pentru că, în cazul în care nu știați, ci că dacă stai 10 luni pe muntele Everest, voi nu vedeți de facecam-ul meu, dar zice 10 luni, o să orbești. Și asta este din cauza razelor ultraviolete, ceva chestie științifică. După, dacă 3 luni nu bagi vitamina A în tine, o să se întâmple ceva cu cornea ta și o să orbești. Aici vitamina A, gen, cred că e imposibil, adică știu că și soarele dă vitamina D, dar cred că dă și vitamina A puțin, adică ar trebui să stai undeva închis, habar n-am, trebuie să fie ceva super suspect să nu primești vitamina A 3 luni. După 12 zile dacă nu clipești, 7 zile dacă te holbezi la o lumânare. Ok, bă, băi și fete, ideea e că, fie 4 zile dacă strănuți non-stop o să orbești, pentru că e foarte multă presiune și îți dăunează. Și că dacă te uiți deci dacă te uiți la televizor timp de 2 zile, la 10 cm departare, adică, ok, eu acum, băi și fete, sunt la monitorul meu de vreo 40 de cm departare, să fiu sincer, deci trebuie să te uiți așa 2 zile non-stop, păi ador, bro, ești de bun, e logică orbești, nu e ceva care zi aici. O zi dacă ți se pun ceva paraziți pe ochi, dacă 18 ore îți bagi blițul în ochi, o să orbești, ok, bă, băi, fete, sunt și niște chestii astea pe care cine să le facă, bro, cum să stai 18 ore cu blițul în ochi, n-are niciun sens, ești de bun, adormi. Ok. Mamă, 7 ore dacă îți faci duș cu tot felul de insecte dăunătoare, tot felul de virus dăunători. Oh my god, dacă stai 6 ore cu ochiul în pasta de dinți, orbești. Dacă stai 5 ore cu ochii sub apă, dar asta, ok, e posibil într-un fel să stai așa cu ochii și să respiri cu gura. Eu știu, bă, băi și fete, pentru că eu când eram mic eram înotător și câteodată nu purtam ochelari, bro, și dacă stăteam cu ochii deschiși sub apă, cred că stăteam vreo 1-2 minute pe parcursul unui antrenament de noți și mustura ochii, era nașpa, tot clipeam, știți, aveam un tic de ăsta, de tot clipeam, tot făceam așa. Făceam așa foarte, foarte mult din cauza asta, pentru că mi-a intrat ceva clor. Uite, zice aici că clorin, nu știu ce. Bun, aici dacă îți bagi ceva larve în ochi, n-ai face chestia asta. Dacă stai 3 ore în fum, oh shit, ok, da, 3 ore în fum, bro, adică ce arzi de stai 3 ore în fum? Și gen, cred că chestiile astea, fraților, sunt așa, într-un fel te păcălesc, pentru că tu dacă ai face lucrurile astea, ai muri de la altceva, n-ai ajunge să fii orb. Ești nebun? Dacă deschizi ochii într-un de-ala de să te bronzezi, dacă deschizi ochii în pipi 2,8 ore, ok, dacă spui plante în ochi 28 de minute, dacă te uiți la un lighthouse de ăla de dirigează navele 12 minute, dacă deschizi ochii într-o furtună de asta de nisip din deșertul Sahara 8 minute, dacă e ceva cu gaz 6 minute, dacă te uiți la lavă 4 minute, mamă, dar chiar lava aia, bă, băi și fete, vă dați seama, damn. Hopa! Și că dacă te holbezi, dar e imposibil, bro, pentru că trebuie să clipești. Deci, dacă te holbești 3 minute la fară unei mașini și stai la 1 centimetru de el, devii orb, știi? Dar, bro, gen, bă, n-ai cum să faci chestia asta, știi, zic. Dacă te uiți 2 minute la soare, asta știu și eu, dar gen, n-ai cum să te uiți 2 minute la soare, bro, că nu poți, că te doare capul, știi? Adică, bă, iei razna înainte să vorbești, ce zic. Dacă spui lămâie în ochi, iară, e imposibil. Dacă te uiți la soare prin telescop, iară, e imposibil. Dacă spui de la de dezinfectat în ochi, ok, aici zicem că, ok, aici e posibil. 5-3 de secunde îți pui dezinfectat în ochi, te-ai nenorocit, ok. Dacă te mușcă și arepele 4-7 de secunde, are sens. Dacă faci schema cu lupa, ești prost de dai în gropi fără supărare. În cazul în care nu știți, bă, băi și fete, poți să faci o schemă. Dacă bate soarele, pui lupa și unde bate lupa arde foarte, foarte rău. Dacă îți bagi lupa în ochi și arde așa, e logic că o să rămâi orb, destul de evident. Dacă deschizi în detergent de haine sau de vase ochii, logic, da?
dacă stai 17 secunde cu ochii deschiși în focul de la... cum îi zice? De la candelă. Bro, n-ai cum să faci chestia asta, ești de bun? Dacă îți pui cel mai iute sos în ochi 13 secunde, poate are sens. Pepper spray, da, are sens, bă, și fete. 11 secunde de spray cu piper, da, te-ai nenorocit, ești de bun, mai ales dacă nu închizi ochii. Ok, dacă îți pui gheață în ochi, bro, cum îți pui gheață în ochi? Dacă îți... Uite, bă, și fete, iarăși. Uite, deci despre asta vorbesc. Zice că dacă stai cu ochii deschiși 9 secunde în apă fierbinte, devii orb. Bă, dacă stai acolo, bă, mori, pentru că ți se arde creierul, ești nebun, că stai acolo în aia, n-are niciun sens, adică mori dacă stai 9 secunde cu capul în apa fierbinte. Adică nu rămâi orb, mori. Dacă deschizi ochii în spațiu fără ăla, ok, oricum ai murit. Dacă pui, cum zice, chill pepper, da? Ardei iute în ochii tăi. Dacă ceva broască, te scuipă în ochi. Uite, dacă îți dai cu flamethrower-ul în față, 3,7 secunde, bro, dacă îmi dau cu lansatorul de flăcări în față, o iau foc, nu rămân orb. Dacă sunt aproape de o bombă și stau 2,8 secunde, mă uit la ea iarăși. Dacă deschid ușa și mă uit afară într-un zbor comercial, bă, da, dacă deschid geamul, dar nu poți să deschizi geamul, dar gen, știți că, da, nu deschizi geamul în aer că te-ai dus. Dacă o pisică îți scoate ochii, rămâi orb, logic, așa. Dacă îți intră în ochi ulei prăjit, bă, da, asta iar are sens. Dacă cineva îți bagă un nac în ochi, da, are sens. Dacă te uiți la cum zice, la soare de pe Mercur, așa. Dacă îți bagi ochii în concret, în nitrogen lichid, așa. Dacă cineva îți dă un taser în ochi, iarăși ai murit. Ăsta ai devenit orb. Dacă îți bagi un cui cu mașina de cuie în ochi, iarăși te-ai dus. Dacă îți bagi ochiul într-un food blender, la fel. Iarăși o să mor tu, bro, că ți se face capul, nu știu cum. Bun, deci bă, băi și fete, astea sunt cele mai periculoase scenarii. Sper că ați învățat ceva din videoclipul ăsta, știți ce zic? Da, vă dați seama că aici asta cu ochii la final, bro, n-are nicio sens. Adică de la secunda, zicem de aici, de asta cu spray-ul cu piper, ăsta are sens, dar restul, bro, dacă le faci, o să mori. Nu o să devii orb, o să mori direct, adică e logic. Astăzi vom afla ce se întâmplă cu tine dacă ești infectat cu rabie. Rabia, băieți și fete, este o boală pe care, din câte știu eu, o iei de la câinii turbați care te mușcă. Acum, eu nu știu dacă poți să o iei și de la câinii normali, însă ideea este următoarea. Dacă vezi un câine cu ochii roșii pe stradă, un câine turbat și acesta te mușcă, 100% ai luat rabie și trebuie să te duci la spital. Eu am avut norocul ca în viața asta să nu fiu mușcat de câine, însă am avut un coleg, mi-aduc aminte la liceu, fraților, am avut un coleg care a fost mușcat de câine și de atunci știu că, bă, prima chestie în momentul în care te mușcă un câine este să te duci la spital să faci vaccinul antirabic sau niște injecții antirabice. Nu știu, scrieți voi la comentarii, pentru că probabil există oameni care au fost mușcați de câini sau care au auzit vreodată că cineva a fost mușcat de câine. Ei bine, sunt foarte curios ce se poate întâmpla. Teoretic aici tu nu iei nicio, cum îi spune, tu nu iei nicio medicamentație, da? Adică arată ce s-ar întâmpla dacă nu te duce la spital. Practic, primul pas este să te duci într-un stat de ăsta uitat de lume și să vezi un câine cu ochii roșii pe stradă, adică un câine turbat. Și câinele ăsta vine și te mușcă. Și după o secundă, după cum puteți vedea, virus enters your body. Virusul intră la tine în corp. Ok, hai să vedem. Deci după 5 minute începe să invadeze celulele nervoase. Da? Deci în astea 5 minute nici măcar nu știu ce poți să faci. Adică n-ai nicio scăpare în asta 5 minute să ajungi la spital sau ceva de genul. Your immune system can detect it. După 10 minute, fraților, sistemul tău imunitar, adică chestia din noi care într-un fel ne salvează de boli, dacă îmi vine o boală, se bate cu boala, nu poate să detecteze. Pentru că stă ascunsă rabia. Așa, după aproximativ 15 minute, tu te ștergi acolo după ce te-a mușcat câinele, nu știu ce, însă este prea târziu, este prea târziu. Aici, da, v-am zis, bă, și fete, cred că noi reacționăm acum la ce s-ar întâmpla dacă nu te duce la spital, că dacă te duci la spital, îți dau aia un vaccin și cred că stai ok, cred, adică așa am mai auzit eu.
N-am avut această experiență. După o oră, fraților, aici o oră, cred că dacă nu te-ai dus într-o oră la spital, cred că ești mort. Nu vreau să par sadic sau ceva de genul. După o oră, virusul începe să se replicheze, da? Să se mulțească. Ok. Însă, după... Mamă, băbăi și fete, deci fiți 5 zile, tu te simți normal. Mamă, bro, deci astea sunt cele mai nenorocite boli de-astea, de te simți normal și nu știi că ai luat boala aia. Damn, ok, mamă, 5 zile, bro. Hai să vedem. Și în aproximativ 10 zile, virusul se mută în creier. În general, băi, ce te v-a zis, sfatul meu este: v-a mușcat un câine, v-a curs sânge, nu știu ce, duceți-vă la spital. Foarte simplu. Ok, după 13 zile, virusul merge prin senzorii ganglia. Habar n-am ce chestia asta. Hai să vedem. După 24 de zile, în continuare nu ai simptome, e totul silențios. Mamă, deci, bro, efectiv 3 săptămâni și 3 zile tu nu simți că ai luat rabie, că ai virusul în tine. Damn, ok, asta e horror rău. Ok. Și după o lună, 30 de zile, ajunge la șirea spinării. La coloană. Damn. Invadează creierul pe bune la 31 de zile. Așa. Și aici începe prodromal phase. Habar n-am ce înseamnă chestia asta. You finally feel off, vague symptoms begin as information starts. Deci abia după 32 de zile, fraților. Deci după 32 de zile, abia atunci tu simți efectele, da? Deci deja te simți nașpa, deja o iei razna, da? Deci abia după 32 de zile, bro. După 33 de zile o să iei o febră așa chill. După 34 de zile te doare foarte rău capul că deja ai ajuns la creier. După 35 de zile te simți super slăbit. După 36 de zile mușchii tăi te dor, efectiv totul te doare. Așa. După 37 de zile din nou ai probleme la gât, nu știu ce, te doare gâtul, nu poți să vorbești. După 38 de zile nu mai ai apetit. Mamă, deci mi se pare atât de insane, frate, că abia după 32 de zile încep să apară aceste simptome. Și vin așa apărând în fiecare zi. Uite, după 39 de zile începi să vomiți. După începi, bă, băieți și fete, deci abia, deci într-un fel, cred că un om și-ar da seama că are rabie abia aici, abia la ziua 39,5, pentru că, na, te-a mușcat un câine, ai uitat, dacă deja au trecut 32 de zile. Și după chestiile astea de dinainte sunt caracteristice unei răceli mai agresive, da, vomiți, n-ai chef să mănânci, te simți prost, nu știu ce, nu te-ai gândit. Însă abia după 39,5 zile apare acolo, la locul unde te-a mușcat, apar anumite bube, nu știu ce, și îți vine să te mănânci, îți vine să le mănânci așa, să le freci, știi? După 40 de zile deja începi să fii anxios, deja îți dai seama, bro, până atunci nu ți-ai dat seama, acum îți dai seama. După 40,3 zile devii iritabil, te simți prost, te doare gâtul, mușchii de la gât o iau razna. După 41 de zile ți-e foarte greu să înghiți. Uite, iarăși asta să-ți fie greu să înghiți, iară poate să fie ceva de la o răceală, știi? Gen, nașpa. 41, te simți agitat. Ok, după 42 de zile, bă, deci deja de 10 zile au început simptomele, o răceală se mai duce în 10 zile, deja începi să-ți dai seama. După 42 începi să halucinezi, începe hidrofobia. Ok, deci ideea e că habar n-am ce înseamnă hidrofobia, frica de apă. Doar pentru că te uiți la apă te terifiază și nu poți să înghiți, adică nu mai vrei să bei apă. Începe aerofobia. Începi să te panichezi după apă, 43 de zile. Breathing becomes uneasy, nu mai poți să respiri. Te simți foarte agresiv. Începi să transpiri foarte mult. Bro, come on. Adică, bro, deja la ziua 44, bă, deja ești în această carantină, da? Ești în această stare de 12 zile. Tu te bă la doctor, ești de bun. Adică, hai să fim realiști. 45 de zile salivezi mai mult decât de obicei. 45 îți vine să scuipi foarte mult. După 46 de zile vocea ta este distorsionată. Începi să fii foarte nervos, efectiv se joacă cu sistemul tău nervos. Te doare când vezi lumină, devii un fel de vampir. Devii hiperactiv, nu mai poți să dormi după 46 de zile. Efectiv te simți deconectat de la realitate.
Nu sunt... Oh my god, bro! Deci, you don't recognize loved ones. Nu mai recunoști persoanele pe care le iubești. Adică, deja vezi un blur. Deja nu mai vezi nimic aici, nebun. Damn. Ok, zice că latri sau țipi, adică... turbezi și tu, practic asta e, băbuși fete, efectiv. Uite, după faci spume la gură, efectiv, la ziua 47 începi să turbezi, da? Să fii ca un câine turbat, de țipă, de iese spume pe gură, începi să turbezi. Începe să te doară pieptul, vin spasmele către mușchi. La ziua 48, deja ai șanse să mori, deja ai șanse să faci un AVC și să mori, da? Deci după asta că ai turbat, da? Adică deja poți să mori. Dar dacă nu mori, te doare coloana foarte, foarte rău. Ar putea să muști alți oameni. Oh my god. Încerci, devii hiperativ, vrei să ataci pe cineva, vrei să... Zici, bă, te transformi în câine, ești de bun. Pupilele tale nu mai răspund. Și la ziua 50 nu mai ești hiperactiv. Ok, ce se întâmplă la ziua 50? Ok, începe să se instaleze paralizia. Nu-ți mai funcționează picioarele la ziua 51. Cred că de aici te-ai dus, bro. You fall and can get up. Deja pe aici nu mai poți să te ridici. Nu mai poți să-ți miști mâinile. Deci deja paralizezi, bro, la ziua 50. Oh my god, bro. Îți e foarte greu să... Doamne ferește, bro. Îți e foarte greu să clipești. Nu mai poți să vorbești. Te sufoci. Începe să te doară când respiri. Devii inconștient. Devii terorizat. Și la ziua 56 cel mai probabil o să intri într-o comă. Da, asta dacă nu mori la ziua 46 sau cât era înainte, 52, 48, abar n-am mai unde poate face un AVC. Creierul tău începe să se umfle. Începe să-ți moară celulele din creier. Nu mai simți durere. Pulsul tău moare. Temperatura ta scade. Devine ce se întâmplă. Ochii tăi nu mai funcționează. Îți pierzi activitatea creierului. Organele tale dau fail. Îți pică presiunea. Și după 66 nu mai poți să respiri. Ziua 67 ai făcut stop cardiorespirator. Și ești declarat brain dead, adică ești în comă, da? Adică nu ai murit încă. Când ești declarat mort după cu creierul, mai poți să-ți revii. Așa, dai să vedem. Însă peste 2 zile mori, 70 de zile ai murit, bro. Deci, fraților, mi se pare foarte horror rabia asta, pentru că nu-ți dai seama abia după ziua 32, adică e crazy rău de tot. Așa că dacă vă mușcă un câine, să vă duceți rapid la doctor. Și aș mai vrea să vă arăt ceva, băbăi și fete, acest videoclip unde ni se explică cât de mult trăiesc animalele și ce animale trăiesc cel mai mult. Cum putem vedea, la început sunt niște muște care trăiesc câteva ore. Hai să vedem, viespea 24 de ore doar. Deci uite, deja avem 10 zile. Sunt chiar curios care este animalul care trăiește cel mai mult. Deci aici sunt tot felul de muște care trăiesc de la o oră la 30 de zile. Avem, deci, peștele care trăiește cel mai puțin trăiește 59 de zile. Reptila care trăiește cel mai puțin este de 3 luni. Gândacul 6 luni, crazy. Furnica 11 luni, damn, ok. Sunt curios ce animale trăiesc ca și oamenii. Broasca 11,5 luni. Antechinus ăsta este un mamifer mamal, habar n-am, 1 an. Paianjenii 2 ani, bro, cam mult, ești nebun. Cam mult fie vorba între noi. Hamsterul 3 ani, mi se pare cam mult, bro, paianjenul atâta. Șobolanul 4 ani, crazy. Avem aici rândunica, cred, habar n-am, 4 ani. 5 ani asta, octopus, cum îi zice, caracatița. Leu 8 ani. Duck 8,5 ani. Un câine mare trăiește undeva la 9 ani. Ok, bro, cred că trăiește și mai mult. Gen, asta este average, da? Adică trăiește și mai mult câini mari. Eu știu o tonă de câini care au trecut de 10 ani. Așa.
Un iepure trăiește aproape 10 ani, un peștișor de aur 10 ani, o buvniță 10,4 ani, o găină 10 ani jumate, un cheetah, adică cred că e cum zice, un tigru. Ba nu, ăsta e tigru, 14 ani. O oaie 12 ani, un cățeluș micuț 15 ani, un micuț puișor. Așa. Vedeți familia de tigri 15 ani, o pisică 16 ani, ok. O vacă 17 ani, un porcușor 18 ani, bro, chill man, 18 ani. Un cangur 22 de ani, mi se pare crazy. Un urs 25 de ani. Ok, imediat ajungem, fraților, cred că acum o să se ducă mai repede, o să ajungem la vârsta, oamenilor, cred că e 70 de ani, aproximativ 75 să zicem. Calul 27 de ani. Anaconda 30 de ani, bro, chill, man. Cam mult. Uitați-vă, bă, și vedeți ce animații cea cu anaconda, vedeți că e foarte mare pentru că probabil a mâncat ceva. Gorila 38 de ani. Broasca testoasă 45 de ani, imediat ajungem la vârsta oamenilor. Oh my god, termite queens, adică reginele termite 50 de ani. Un papagal 53 de ani. Crocodil 68 de ani. Hopa, și avem asta din Minecraft. Cum îi zice, bă, frate? Are un nume super ciudat. Un amfibian 69 de ani. Elefantul 70 de ani. Deci, bă, își vede, noi trăim cam ca un elefant, să zicem. Uite, 70, băi, ce am zis, bă, mă duce capul, da? Un bărbat în general trăiește 71 de ani. Și o femeie trăiește mai mult, 76. Da? Avem acolo și un pescăruș 74. Balena albastră, bro. Deci cea mai mare balenă, 85 de ani. Damn, știi că cântăresc cât 30 de elefanți. Mi se pare crazy rău. Hopa, avem aici crabul, 100 de ani. Mamă. Galapagos tortoise, habar n-am, este o broască testoasă, 110. Geoduck, habar n-am ce e asta, 140. Cea mai bătrână reptilă este Jonathan the Tortoise, care are 192 de ani. Și acum sunt tot felul de insecte astea care trăiesc foarte mult. Iar peștișorii ăștia portocalii 250 de ani. Avem și peștele ăsta 268. Scoica 280. Nu prea înțeleg cum trăiește scoica, bro, adică nu are sens, în fine. Vierii ăștia 300 de ani. Păi bă, mă gândeam, hopa, ba nu? Ia vedeți, Greenland Shark 500 de ani. Voiam să zic că sunt probabil numai vietăți astea super ciudate, super micuțe, dar nu. Ok, deci avem un rechin. Oh my god. Ah, și fiți atenți, fraților, ei nu poate să facă copii până n-ajung la 150 de ani, bro. Crazy. Ocean Oahu 507 ani. Black Coral 4000 de ani, ăștia coralii. Chestia aia, Monomorphis ciunci, abar am ce e. Glass sponge, ok, bun. Acum aveți ok că sunt niște plante animale într-un fel, da? Hopa, și avem Turritopsis dorni. Oh my god, fraților, care este o meduză care nu moare niciodată, care zice că își reversează celulele și nu îmbătrânește deloc. What? Și după avem iară Hydra, habar n-am ce avem. Iar o altă meduză, sunt tot felul de astea, deci regenerează celulele. Bun, ok, bă, și fete, aici s-a terminat videoclipul ăsta. Vă rog eu, dacă vă mușcă un chei de Doamne ferește, să vă muște, să vă duceți la spital, să n-ajungeți la 32 de zile după și să credeți că sunteți chill și că n-aveți nimic. După un minut, toată lumea intră să vadă, bă, despre ce este vorba. Dăm refresh în continuu la pagină, nu mai merge Roblox-ul. Salutare tuturor, băi și fete, Dani Fordoin aici. Bine v-am regăsit la o nouă reacție pe acest canal. De data aceasta vreau să reacționăm la dacă s-ar închide Roblox-ul pentru totdeauna, băi și fete. Ce se va întâmpla, fraților, dacă se va închide Roblox? Știți că noi ne jucăm destul de mult Roblox, chiar avem un canal special doar pentru Roblox, băi și fete, Dani Fordoin Plays se numește, dacă nu știați. Să dați acolo un mic subscribe, ar fi top rău de tot.
Și astăzi vreau să reacționăm la dacă s-ar închide Roblox-ul, fraților. Și da, desigur, voi nu uitați să apăsați click pe butonul de like și de subscribe dacă mai aveți episoade de genul și vă plac. Hai să vedem, voi și fete, despre ce este vorba, da? Deci, înainte cu 40 de zile să se închidă Roblox-ul, serverele, frate, au lag, da? Adică dacă să zicem că vrei să intri pe un joc, nu te lasă, frate, nu merg serverele, nici măcar nu cred că poți să mai intri pe Roblox, gen să poți să cauți jocuri sau ceva de genul, da? După, înainte cu 30 de zile, errors keep appearing. Deci apar foarte multe erori, băi și fete. Practic asta se va întâmpla, da? Deci dacă vedeți multe erori, bro, să-mi scrieți în comentarii, pentru că e posibil să se închidă Roblox-ul. No, glumesc, frate. Roblox-ul nu cred că o să se închidă niciodată, pentru că, bro, se joacă foarte multă lume. Da, Roblox se joacă extrem de multă lume, băi și fete, și nu cred că se va închide Roblox-ul vreodată. În fine, apar foarte multe erori, da? După, înainte cu 20 de zile, developerii, frate, încerc să-și facă așa puține griji, știi, cum ar fi Sami, cum ar fi toți băieții ăștia, Jandel, toți băieții, știți voi, ăștia încep să-și facă griji, bă, stai așa puțin. De ce nu mai merg serverele? De ce avem mai puțini oameni pe jocuri? Ok. Înainte cu 10 zile, shutdown rumors spread. Deci, practic, o să apară peste tot pe la știri, să zic așa, pe internet, practic pe tot internetul, că Roblox-ul urmează să se închidă, frate. Da, o știre destul de nasoală, boys and girls, și pentru developer, pentru youtuber, pentru toată lumea, frate, pentru cei care se joacă. Nobody believes it. Cu o zi înainte, nimeni nu crede că Roblox-ul se va închide, dar e adevărat, frate, Roblox-ul se va închide. Hai să vedem. Ziua X, frate, Roblox se închide, bă, băiatule. Be back soon. Hai că be back soon dacă e. Deci Roblox-ul se va închide, da? Players spam refresh page. După un minut, toată lumea intră să vadă, bă, despre ce este vorba. Dăm refresh în continuu la pagină, nu mai merge Roblox-ul, mâncați-și gura ta. Dar n-are cum, frate, să zicem că dacă vor să vândă Roblox, oricum o să-l cumpere altcineva și tot o să se ocupe de el, știi? Adică n-ai cum, bro. Roblox-ul va rămâne, să lăsăm. After 5 minute, după 5 minute, băi și fete, încep să ne panicăm, da? Toți jucătorii de Roblox, toți developerii, toată lumea. După o oră, explodează internetul, frate. Toată lumea vorbește doar de Roblox, că s-a închis după o oră, efectiv. O să fie crazy. Hashtag save Roblox. Da, 100% se vor face foarte multe topicuri, petiții, foarte multe chestii de genul după 3 ore. Hashtag save Roblox, bă, băiatule. Ok. După o zi, milioane de oameni cică se duc afară, frate, să mai atingă iarba. Hai, mă, că nu e chiar așa. Sau aici, fete, vă jucați așa mult Roblox, frate, încât nu mai atingeți și voi iarba, bă, băiatule. Eu mă mai duc, frate, mai ies așa puțin pe afară, mai alea, știi? Adică, bro, nu poți să stai toată ziua numai în casă să te joci de Roblox. Ok. După 2 zile, noi, youtuberii, ne panicăm, frate. Bă, ce facem cu canalele noastre de YouTube? Ce mai postăm? Nu mai avem Roblox, ne apucăm de Minecraft, ne apucăm de alte jocuri. Ce se întâmplă, bro? După 2 zile, da? Bun, după 7 zile, developerii de Roblox, frate, își pierd sursa principală de venit a lor, da? Cei care fac jocuri pe Roblox, haine, chestii, nu mai fac bani. Vă dați seama, fete, că trebuie să facă altceva, bro, să se reprofileze. După 2 săptămâni, Roblox Memorials appear. Ok, o să fie memoriale cu Roblox. Bro, v-am zis, băi, fete, e puțin probabil, frate, cred că sunt șanse de 0,0000001%, frate, să se închidă Roblox-ul. Ok, după 3 săptămâni apar date de astea, frate, cum ar veni să zicem că Roblox-ul se va redeschide peste o lună, știi, dar sunt fake, frate, pentru că Roblox-ul nu se va mai deschide niciodată. Ok, după o lună, tot la fel. După 2 luni, frate, lumea revizitează videoclipuri din acestea cu Roblox vechi, frate, și redevin virale. Ok, după 3 luni avem internetul care se simte gol. Da, nu prea cred că o să fie așa, frate, se găsește alt joc, să lăsăm. Nu prea cred că o să fie așa, sincer. Friend group shrink, ok, nu mai este așa mulți prieteni, pentru că vă jucați Roblox împreună. După 5 luni, fraților, se fac mai multe petiții și chestii. Bring Roblox back, frate, lumea vrea Roblox înapoi. Ok. După 6 luni, Fan Projects are rising. Ok, se fac Roblox fake, practic, se fac foarte multe jocuri Roblox fake. După 7 luni, explodează jocurile acestea, adică se joacă foarte multă lume.
după 8 luni trebuie să dați subscribe, chiar acum, gen, să dați subscribe, băi și fete. Tot după 8 luni, players chooses sides, ok. Nu știu la ce se referă aici, sincer. New competitor appear, ok. După 10 luni, frate, Roblox-ul devine o legendă, frate, jocurilor. Ok, după 11 luni, Hope Start Dying. Roblox-ul nu o să mai vină înapoi, frate, dar na, vă dați seama că o să se facă foarte multe copii ale Roblox-ului. După 12 luni, Final Countdown begins, bro. Adică la ce se referă, bro, Final Countdown? Pentru că mai sunt practic 24 de ore până se face un an de când Roblox-ul nu mai e, știi? Și după un an, frate, nu mai revine Roblox-ul, bă, băiatule. Da. RIP Roblox în comentarii, boys and girls. Bine, nu o să se întâmple, vă dați seama. Community loses hopes după un an jumate, așa. Last OG events. Roblox, uite lumea Roblox-ul, frate, după 3 ani, să zicem, dacă dispare, probabil majoritatea o să-l uite, da, o să mai fie și chestii OG, să zic așa. După 5 ani, new players ask about Roblox, frate, ce e Roblox-ul după 5 ani? Oameni, nu știe nimeni, după 10 ani, doar veterani își mai amintesc Roblox. Da, să zicem. După 50 de ani, frate, Roblox in textbooks. Deci după 50 de ani, băieți și fete, o să apară Roblox în cărți, frate. Să zicem că dacă se face o carte cu jocuri video, o să apară, bă, Roblox-ul s-a închis în 2026, frate, sau ceva de genul. După 100 de ani, hai să vedem The End of Roblox, da, The End of Roblox a fost acum 100 de ani, bro, în fine. Hai să mai reacționăm, băieți și fete, la încă un clip destul de tare, zic eu. Haideți să vedem avatarele din Roblox, frate, din 2004, de când s-a lansat Roblox. Uitați-vă cum arăta un avatar, frate. Child on skateboard, ok. După, în 2009, frate, avem un avatar care seamănă ca un fel de om, așa, da? După, în 2009, doamne, 2005, nu știu ce am zis 2009. 2005, frate, Human Figure in Game, cum arăta în joc, frate. Și în 2006... Oh my god, bro, din 2006, boys and girls, este avatarul ăsta clasic, frate, primul noob-cică, 2006, ok, după 2007-2009 ăsta era default, ok, 2009-2011 ăsta era celălalt default skin, cum ar veni, tot la fel 2009-2011 avea capul așa mai rotund, ok. Ok, brother, tot 2009-2011 puteai să spui capul gen pătrat. Clasic. Clasic Roblox, frate. 2011 erai direct... s-au făcut două caractere gen de bărbat sau de femeie. Până în 2011 nu era asta, bro. Wow. Wow, brother. 2014 este avatarul ăsta. Ok. Bacon Hair, bă, băiatule, 2015, destul de clasic Bacon Hair-ul acesta. Bacon Girl, ok. Subscribe și fete și like, forță. Forță, 2016. Xbox 4.0. Asta este un avatar destul de clasic, bro, cred că pe ăsta l-am și eu acum, nu? Sau? E Xbox One. Aici cred că avea niște avatare de astea pentru Xbox, gen dacă îți făceai cont de Xbox cu astea începeai, sau habar n-am. R15, frate, Bacon Hair. R15, da, sunt stiluri diferite, să zic așa. Retro avatar, frate, ăsta nu. Nu-mi place, bro, sincer, băi, și fete, ăsta din 2019 e destul de nașpa, adică, bro, de ce să faci asta, frate? Roblox-ul e cunoscut pentru avatarele alea clasice, bro. Știți ce zic? Bro, Justinel Sigma! Skyler? What? Justinel Sigma, băi, fete, ăsta e avatarul lui Justinel Sigma, bro. Metaverse, da. Urât. Steven, nu știu ce, 2023. Ok, avatarul ăsta clasic. 2023 din nou. Păi da, bro, avatarul al meu, băi, și fete. Da, bro, chiar ăsta e. Pentru că din 2017 am eu contul. Deci ăsta e avatarul meu, băi și fete. De-aia am eu avatarul, băi și fete, pentru că din 2017 am eu contul, bro. Mi-am dat seama acum. Mi-am dat seama, bro, din 2017 am eu contul și de aceea e avatarul ăla, bro, al meu.
Ok, New Retro, foarte urâte astea, frate. New Skyler, păi ăsta este Real Sigma practic, bro. Este Real Sigma, boy. Yellow Bacon Hair, what? Poate să-ți dea avatarul ăsta de început, frate, doar gen să ți-l facă yellow. Ok, boys and girls și Yellow Bacon Girl. Bă, destul de tare, băi și fete, episodul acesta cu Roblox, frate, sper că v-a plăcut. Să scrieți în comentarii dacă voi vă jucați Roblox. Chiar sunt mega curios dacă vă jucați. Vă aștept și pe canalul nostru de gaming, Dani for Doing Plays, canalul nostru de gaming, unde ne jucăm acolo foarte mult Roblox, așa că vă aștept acolo cu un subscribe. Eu am fost Dani for Doing și noi ne vom revedea data viitoare. Pa! Astăzi, băi și fete, vom afla în cât timp murim dacă respirăm acid, gaz toxic sau chiar aerul dintr-un gunoi. Mai exact, fraților, am găsit acest videoclip care ne arată cele mai toxice lucruri pe care tu ca om le poți respira. Există anumite lucruri pe care dacă tu le duci la nas și respiri lângă ele, poți muri în câteva secunde, adică sunt niște chestii super toxice. Însă haideți să începem încetișor. O să începem cu ultimul loc într-un fel, care este aerul din Finlanda. Deci asta, fraților, este pe ultimul loc, adică nu e deloc toxic aerul din Finlanda, este cel mai clean aer din lume și că dacă stai în Finlanda și respiri toată viața ta aer din Finlanda, o să trăiești măcar 82 de ani, lucru care este foarte mișto. După, pe locul 2 e aerul normal și zice că o să trăiești 73 de ani. Aici, băi și fete, este mai complicat pentru că să zicem că în România este aerul ăsta normal, da? Că în România nu sunt chestii chiar atât de poluante sau ceva de genul, dar cred că dacă trăiești la sat și respiri numai aer de la sat sau de lângă o pădure, într-un fel e mai bine decât aerul din oraș, adică bănuiesc că are logică ceea ce zic, nu? După, dacă stai într-o casă plină de praf și respiri aerul ăla plin de praf, o să trăiești doar 67 de ani, ok? Nu cred, bro, că stă cineva toată viața într-o casă de genul. Ok, după spune că dacă respiri doar din vape-urile alea, o să trăiești 63 de ani. Fraților, nu știu ce să zic, cred că treci mai puțin dacă bagi vape-uri de alea, deci să nu cumva să vă prind cu chestii de genul. După, dacă respiri doar fum de țigară, trăiești în medie 63 de ani, deci într-un fel, vedeți, deci dacă fumezi, trăiești în general cu 10 ani mai puțin, da? Pentru că aerul normal trăiești 73 de ani, dacă fumezi în general 63, da? Cu 10 ani mai puțin. După asta, fiți atenți, oh shit! Deci dacă respiri aerul dintr-un orășel de lângă Cernobâl, știți la Cernobâl unde a explodat centrala aia nucleară, trăiești doar 47 de ani. Oh my god, ok. Eu, băi și fete, să vă spun o chestie, deci nu știu dacă este adevărată, însă eu când aveam, bă, nu mai știu, eram clasa a 5-a sau a 6-a sau a 4-a, nu mai știu exact, însă profesoara noastră de educație tehnologică ne-a spus că ea cunoștea pe cineva care a născut când a fost explozia asta de la Cernobâl și că copilul avea coadă. Dar nu știu ce să zic, gen, adică mi se pare o poveste trasă de păr, însă ci că dacă ai născut ca femeie în zona aia sau ai făcut anumite chestii în zona aia, bă, radiații, se întâmplă chestii ciudate, știi? Așa mi-a zis acea profesoară de tehnologică care era și directoarea noastră, acum nu știu dacă a mințit sau nu. După asta, oh my god, deci dacă respiri aer într-o fabrică de haine doar 31 de ani, bro. Damn, ok. Deci, bă, momentan, bă, băi și fete, aici arătăm anumiți oameni care au fost nevoiți să respire aerul ăsta. Deci, momentan nu e nimic chiar atât de grav. După, dacă respiri white phosphorus fumes, habar am ce chestia asta, ceva fum, 18 ani. Dacă respiri praf asbestos, deci că poți să faci cancer în general dacă respiri acest praf. Dacă respiri oh my god! Dacă respiri într-o încăpere cu... cum îi spune? Dacă respiri într-o încăpere cu mucegai, poți să faci anumite boli de respirație care pot duce la moarte. Damn! Ok, bă, și fete, 5 ani într-una mucegai, adică cred că mucegaiul ăla se mai dă jos, știi? Adică astea sunt cazuri extreme, mă înțelegeți? După, dacă ești la o fabrică de metal și respiri non-stop fumul acela, 10 luni ai de trăit. Dacă respiri substanța asta, arsenic fumes, care e folosită în ceva produse de beauty, de fashion, 6 luni. Dacă respiri pe baza spațială International Space Station, ok, și cumva se strică ceva, o să treci doar 3 luni. Dacă respiri într-un submarin, o să treci doar 1,2 luni. Damn! Ok, bă, păi bă, are sens, nu? Adică, bro, ia stați puțin, că într-un submarin, fraților, într-un fel,
Gen, nu intră, adică e un aer limitat, știi? Dacă respiri aerul, după nu mai poate să vină de altundeva aer, deci are sens. 1,2 luni poți sta într-un submarin, ok, depinde cât de mare e submarinul, nu? Că dacă e mai mare, încape mai mult aer. După 3 săptămâni, dacă miroși liquid mercury fumes, gen... Oh my god, bă, băi și fete. După, oh my god, deci dacă timp de 2 săptămâni miroși beșinul non-stop, o să... Ok, bro, cine face chestia asta? Ești de bun, 2 săptămâni, e imposibil, bro. Pentru că beșinile au doar 4% oxigen. Ok, bro, nimeni nu face chestia asta timp de 2 săptămâni, man. Adică hai să fim serioși. Dacă respiri o săptămână non-stop printr-un pai, ok. Deci dacă respiri o săptămână non-stop printr-un pai, te-ai dus, dar nimeni nu face chestia asta. Hopa, dacă respiri 4 zile non-stop rich in powder. Ok. Oh my god, dacă respiri ceva de ăsta, produse de curățenie timp de 2 zile, bro, cum respiri? Adică, cred că dacă gen le miroși pe ele, gen miroși lichidul ăla timp de 2 zile. Ok, față, deci eu zic că până acum nu e nimica crazy, pentru că tot ce am arătat până acum nimeni nu face chestia asta, bro, știi? Ok, în afară de aia cu țigările și cu fumatul, nimeni nu o să se pună 2 zile să miroasă într-un pahar lichid de curățenie, că nu ești dus cu capul, știi? Adică momentan suntem safe, momentan nimeni nu face lucrurile astea, da? Sper că nimeni nu le face. Oh, shit, ok, bun. Aici, deci deja aici intrăm în zona neagră, deci ai într-un lift 1,4 zile de aer într-un fel, adică în aproximativ 1,4 zile rămâi fără aer. Ok, fraților, m-am blocat odată în lift, dar am fost blocat 30 de minute, a fost chill treaba. Pe muntele Everest 23 de ore, bă, știu și eu ceva, uite, zici aici că există un dead zone, da, unde nu este atât de mult oxigen. Am auzit și eu ceva de chestia asta, fraților, cu muntele Everest, da, are sens. 23 de ore totuși, nu cred că dacă te duci pe muntele Everest, stai acolo 23 de ore, te duci și coborâ, ești nebună? Dacă respiri oxigen non-stop, adică o chestie de aia de oxigen, în 12 ore mori, pentru că o să te intoxici cu oxigen, e ca și apa, știi? Te gândești, bă, apa nu poți să-ți facă nimica, dacă bei foarte mult apă poți să mori în câteva ore, fraților, știi ce zic? Adică poți să bei mult. Ok, bun, și într-un costum ăsta de astronaut n-ai voie să respiri mai mult de 8,5 ore pentru că după ți se termină oxigenul. Oh my god, bun, deci dacă ești îngropat de viu, ai practic 4 ore să faci cumva să faci rost de aer, pentru că dacă respiri într-un sicriu, în 4 ore ți se duce aerul. Ok. Ok, habar n-am dacă ești blocat undeva la ceva loc cu fecale animale 2 ore. Dacă poți să respiri într-un scuba tank, unde ăla de faci scuba diving o oră, gen o oră ține. Dacă respiri cumva mustard gas, care a fost ceva în primul război mondial, o să respiri doar 26 de secunde, nu, 26 de minute, bă, băi și fete, nu cred că mai respirăm noi acest gaz. Dacă respiri clorin gaz în 17 minute ai murit, adică să nu respiri mai mult de 17 minute. Oh my god, bă, băi și fete, deci dacă, uite, asta e foarte important, ești nebună. Dacă cumva respiri, dar e și greu, bro. Dacă respiri non-stop 14 minute non-stop doar heliu de la de baloane, poți să mori, bro. Lucru care e crazy, oricum, bă, băi și fete, e imposibil și hai să vă zic de ce este imposibil. Eu, acum o lună, am luat, pentru o ocazie, am luat o butelie de aia cu heliu, bă, fraților, și mi-a venit să cred, deci vă jur, 15 baloane am umflat, s-a dus, deci... Cea mai mare țeapă din viața mea, bro, 15 baloane, păi eu credeam că era dita mai butelia, că umflu sute de baloane, dar de fapt nu funcționează așa. Deci ca să respiri 14 minute numai heliu, ai nevoie de 10 de butelii de astea, lucruri care costă foarte mult și nu cred că ar face cineva așa ceva. Dacă nu respiri 9 minute, în general, da, dacă respiri respirația 9 minute mori. Hopa, dacă respiri laughing gas, ce înseamnă chestia asta, bă, băi și fete? Deci dacă râzi timp de 7 minute non-stop, bro, hai să fim serioși, frate, cine râde timp de 7 minute non-stop, adică eu mai râd, bro, dar 7 minute non-stop. Până acum, fraților, sunt chestii cele, adică aia cu, în general, astea, să spunem așa, pe care, na, poate voi puteți să faceți greșeala asta în viața voastră, că nu cred că puteți să faceți greșeala în viața voastră să respirați clorin gas 17 minute.
Cred că greșelile pe care le poți face până acum sunt următoarele. Să stai prea mult în lift blocat, lucru care nu ține de tine, adică dacă într-o zi și ceva nu te-a salvat nimeni, ok bro, iar cum să nu te salveze nimeni că mai folosește lumea liftul ăla și dă seama că e cineva blocat acolo, dar asta cred că e cea mai periculoasă până acum cu heliu, știi? Pentru că eu v-am zis, e imposibil să respiri 14 minute heliu pentru că ai avea nevoie de foarte multe butelii, însă cine știe unde vă găsiți voi cu o butelie gigantică și respirați 14 minute și vă nenorociți, așa că să aveți grijă la heliu, bro. Foarte, foarte crazy. După să râși 7 minute, iară foarte, foarte puțin probabil. 5 minute sub... dacă încerci să respiri sub apă, bă, cred că dacă încerci să respiri sub apă, te neci, nu? Adică, teoretic, dacă e sub apă, mai bine nu respiri deloc, nu? E că așa funcționează. Dacă respiri monoxid de carbon, da, asta știți, fraților, că gen dacă respiri monoxid de carbon, care nu vreau să dau un fake info, dar gen dacă se întâmplă ceva cu vreo țeavă, poți să faci intoxicație cu monoxid de carbon, te simți rău, nu știu ce, asta e adevărată iară. Dar aici iară, deci până acum singura chestie pe care voi ați putea să o faceți din greșeală ar fi aia cu heliu, că în rest nu prea ține de tine, gen dacă vine monoxidul de carbon la tine în casă, ce faci? Hopa, dacă respiri într-o clădire care ia foc, pentru că sunt niște gaze toxice și dacă respiri mai mult de 2 minute te-ai nenorocit, ok, are sens. Dacă respiri pe planeta Marte, dar ok, că o să respirăm pe planeta Marte, 1,5 minute putem să facem chestia asta. Totodată, 1 minut putem să respirăm gaz florin. Așa, sarin. Ok, putem să respirăm 40 de secunde în stratul de ozon al pământului. Cred că deja aici, vă băi și fete, hopa, gunpowder, praf de pușcă, 34 de secunde. Pe mercur, 30 de secunde poți să respiri. Substanța 78. Ok, e ceva chestie folosită de către militari. 27 de secunde poți respira acea substanță după 9. Dacă respiri în spațiu în 25 de secunde ești mort. Dacă respiri cianidă, care este cea mai cunoscută otravă, iarăși la fel. Dacă respiri gaz de botox, polonium, deci vedeți, bă, băi, și vede aici e nenorocire. Bun, ideea e că dacă respiri foc, bro, cred că dacă respiri foc ai murit din alte considerente, 10 secunde. Așa. Bun, deci bă, băi și fete, o să trecem la următorul videoclip, dar înainte, dacă stăm să ne uităm aici alte substanțe pe care nu poți să le respiri, fraților, cred că cel mai util de aici din tot videoclipul este ăsta cu heliu, da? Asta e o informație foarte utilă, gen 14 minute să respiri heliu, poți să mori, bro, pentru că, na, dacă ești blocat în lift, nu prea ține de tine, dacă ești îngropat de viu, iarăși nu prea ține de tine, deci, na, e bine că știi că în 4 ore mori, dar nu prea ai ce să faci, și iarăși dacă ești blocat în lift în 1,4 zile, e cam imposibil, bro, e imposibil să fii blocat atât de mult în lift, pentru că, bro, nu ai luat liftul într-o clădire abandonată, mai trec oameni pe acolo odată la câteva minute, n-are cum să nu te observe nimeni. Iar următorul videoclip este unul foarte interesant, băieți și fete, pentru că vom afla cât o să trăim dacă cumva ne mușcă niște animale sau chiar oameni, după cum puteți vedea, pentru că există anumite animale și anumiți oameni care dacă te mușcă îți lasă anumite infecții la tine în corp și poți muri. Uite, de exemplu, în cel mai rău caz, dacă te mușcă o broască care are nu știu ce bacterii și paraziți, o să mori în 80 de zile. Dacă te mușcă un om care are anumite chestii la el în gură, are anumite infecții la el în gură și te mușcă pe tine, poți muri în 74 de zile. Dacă te mușcă un racun, ok, 60 de zile. Dacă te mușcă un taur, mai treci 54 de zile. O viespă 50 de zile dacă ești alergic. Ok, frate, pe mine m-au mușcat multe viespi, m-au înțepat. Să tăc aici, bro. Și au trecut mai multe zile. Dacă te mușcă o dată, deci, fraților, gândiți-vă că acesta este un caz extrem, să spunem. Adică dacă te mușcă o viespă, nu mor în 50 de zile, numai dacă ești alergic. Știți ce zic? Adică dacă ești alergic, e foarte nașpa. Ok, se pare că... Opa, ce? Nu se mai aude asta? Ok, nu mi se mai auzea mie muzica. Dacă te mușcă o vulpe, mamă, fraților, deci cred că am mai zis această poveste. Eram odată undeva la o cabană în Văliuc, cred că, da, deci în Văliuc, așa se numește. Și bă, băi, și fete, era noaptea, era ora 2 dimineața, deci mă jur,
Bă, și am ieșit pe afară să-mi fac și eu nevoile. Băi, frate, și mă uitam așa în dreapta, pa, și am văzut o vulpe. Deci, bă, era la 5 metri de mine. M-am căcat pe mine de frică și de bună. Dar după am plecat de acolo, da? Și a plecat și ea, s-a speriat, știi? Pentru că, pe bune, dacă te mușcă vulpea, poți să faci rabie, știți, din episodul trecut, da? Ok, nu știu dacă știți asta, dar dacă te mușcă vulpea, nu știu neapărat dacă faci rabie, dar e nașpa rău de tot. Bun, iar acum hai să vedem ce animale, dacă te mușcă, trăiești mai puțin de 23 de ore în cazul în care nu ești tratat, să spunem așa. Uite, poate să te muște și un macau, să spunem așa, adică un papagal. Cine e ăsta, bro? Richard Hoffman, care are cea mai puternică mușcătură din lume. Lil, bro, chill out, man. Platypus, un iepure. Frate, scrieți la comentarii cine are animale de companie iepuri. O tarantulă, doamne, frate, pe mine eu mor înainte, numai când am văzut tarantula am murit, deci nu trebuie să mă mai muște. Și aici vin niște rase de câini. Acum, bă, băi și fete, vă dați seama că dacă vă mușcă aceste rase de câini și vă duceți la spital și vă faceți de la de rabie, nu o să muriți, dar asta e ideea, că dacă te mușcă un husky siberian în Siberia, nu știu dacă ajungi tu la doctor. Rottweiler, 4 ore. American Pitbull, 3 ore. Chill out, lil bro. English Mastiff, o oră. Dacă te mușcă această meduză, 5-7 de minute. Chill out, lil bro. Mamă, un liliac, bă, frate, zilele trecute am văzut un liliac. Bă, nu vine să crezi, ești nebun, zici că suntem un Batman. La mine la blog, bro, am văzut un liliac. Mergeam așa și mă uitam pe pereți și văd o chestie neagră, știi? Care nu era acolo înainte. Mă, și gen, era un liliac care era împachetat într-un fel și zic, mamă, un liliac, bro, chill out, lil bro. Las-o așa. Dacă te mușcă African Lionfish, nu cred că o să vă muște pe voi African Lionfish. Așa. O maimuță. Mamă, dacă te mușcă o maimuță, e nenorocire maximă, bă, băi și fete. Cunosc pe cineva. Deci e nenorocire maximă, trebuie să te tratezi. Dacă te mușcă un lup, da, bro, cred că dacă te mușcă un lup, te-ai dus, cred că te mușcă de mai multe ori și el și gașca lui, adică nu cred că mai trăiești 8 minute. Și aici sunt tot felul de insecte, bullet ant, țețe fly, iarăși, bro. Dacă te mușcă un saber-tooth cat, bro, o să mori, că o să te mușci de mai multe ori, o să te mănânce, bro. Nu o să stai tot 3 minute. Oh my god, un șarpe. O puma, bro, 5-6 de secunde. Bro, o puma n-are cum să te muște și să mori 5-6 de secunde, că dacă te-a mușcat, după te-a mai mușcat, toate te mai mușcă și mori instant, adică nu ca și cum te lasă cu o mușcătură, a dat și a plecat. Cred, nu știu, vă dați seama, și așa o gândesc. Un caiman, da, dacă ai ajuns în situația să fii mușcat de un crocodil, lil bro, eu zic să îți recalculezi viața. Un brown snake, 5-2 de secunde. Sunt curios ce n-ar trebui să te muște deloc. Ok, nimic de aici n-ar trebui să te muște. 50 de secunde anaconda, leopardul 49, iară nu-ți de acord la leopard, bro. Dacă mă prinde leopardul, mă mănâncă, nu mă mușcă doar o dată. Pufferfish. Așa. Uite un, cum îi zice, crevete de-asta. Mantis shrimp, panteră. Un Brazilian Wandering Spider, doamne ferește, cougar, mosquito, what? Ok, deci faceți că țânțarii cauzează mai mult de 700.000 de morți în fiecare an, adică vreo 2000 de morți pe zi. Ok, bă, și dacă că aici e un spectru, bro, nu țânțarii noștri din România. Știu că sunt niște țânțari acolo în Australia, în Africa, ea crazy rău de tot, de-o mai de aceea nu o să calc pe acolo în viața mea. Eu nu o să calc în Africa, Asia și America, fraților. Știți că eu am boală pe America. O să, chiar zilele astea o să mai reacționez la niște videoclipuri cu oameni care au fost dați dispăruți și omorâți și nici nu, deci nu m-am uitat înainte la videoclipuri, dar fac pariu că toți au fost omorâți în America. Băi, țara aia e oribilă, ești de bun, doamne, iartă-mă, ea sunt nebune, au arme la supermarket, vă zic, bă, băi și fete, eu în viața mea nu calc acolo, eu stau aici în zona asta, ești nebun. Hai că în Asia poate m-aș mai duce, dar în America, în țara aia, doamne Dumnezeule mare, e țară de nebuni. Revenind la tema videoclipului, un giant panda, deci fraților, deja de aici eu zic că nu mai are rost, pentru că, bro, aceste animale dacă te mușcă odată te mănâncă, bro, nu-ți dă, adică
Un tigru! Bro, nu o să reziști 27 de secunde cu un tigru, pentru că tigru te-a mușcat odată, te mai mușcă odată, te mai mușcă odată, îți mănâncă capul, ești nebun. Un urs, iară! Nu e ca și cum mă mănâncă ursul și în 26 de secunde mor. Bro, chill out! Un rechin, iară. Lil bro, dacă mă mușcă un rechin, mă mușcă pe bune. O hienă, 23 de secunde. Un câine, un urs negru. Hai să vedem care este cea mai crazy. Gorilă, ok, asta te omoară. Hai să vedem. Cel mai crazy, fraților. Ok, uite, un șobolan. Ok, mamă, și șobolanii. Ok, brown right ăsta n-am văzut în viața mea, șobolan maro, cine știe. Dacă mă mănâncă T-Rex, hai să vedem. Și cea mai asta oare Megalodonul, bă, băi și fete, pentru că știți că ne-am uitat la un videoclip înainte și la fel a zis că Megalodonul e cel mai crazy.